episodul 1. Doar că ce nu știți? Ce nu știți voi e că toate diamantele noastre sunt gata, adică ne putem face supersonic. Mamă, frate, erați că câinii, mai puțin și să distrugi plan. Da. Ok, pun pauză. Am revenit după pauză, uite, îl avem aici pe Sonic, adică un fel de 3D Sonic. Am încercat să nu se mai audă, dar... Și o să luăm așa în poziție care trebuie. Pot eu juca. Știți, nu știu dacă știți ce îmi place că automat se face video, televiziune. Zic că vreau să fac o simplă, dar nu e deloc. Nu zic că nu e deloc. Oribil. Dar și ăsta, zic că e mai repede mergeam la televizor decât cu de-astea. Supersonic, uite. Sunt Supersonic, ce faci, bă? Bă. Să știi să nu știți, sunt chiar la tot, la voi, mă arăt la tot ce... Tot, că deviți, doar cât sunt fantoți, tot, Sonic. Mi-am dat ce mi-au dat în tot. Dar acum nu se considerează. Și uite, aici ce am dat un pic. Ce nu Supersonic? Și uite ce am dat puțin. La ultimul boss, la final boss, Eggman, atunci acolo sunt toate acturile de la actul 1, adică chestia asta. Și nu, jocul ăsta chiar așa are cu Sonic vechi. O să vă arăt și voi cum să aveți Sonic ăsta foarte ușor. Tot prin Happy Mod. Dar văd că nu mai există pe magazin Play, adică de asta în bara asta. Și o să mai avem un joc de jucat, nu doar atâta. Unul care e beta, efectiv. Beta. Știu, vă mirați, bă, dar ăsta când mai postează? Niște lucruri care trebuie să le rezolv. Poate unii oameni care mă cunosc vor zic că bă, la ce probleme ai? Asta am încercat să vă mai zi de zi. Da, așa că... Vreau să zic un motiv, ok, vreau să cresc în preparare... Bine, limba în fine. Vreau să zic ce mai mare youtuber de, nu știu, de gaming sau... De preparare. Să știți că... Pentru că Sonic nu îmi place. Acum nu știu, doriți să-mi place în caracterul al meu, iar Sonic, nu chiar. Știu să fie în caracterul al meu, nu știu, vreau să știți că, nu știu, să fie de, nu știu, oricum, să fie, nu știu, canafă, să aibă pâinea combinat cu un căcelar, să ia un caracter, care să dau eu nume. Și vine la care are nume. O să vă întrebați, bă, e o idee proastă, nu faci asta. Mie, în care vine și... Dacă nu știu, o să-mi pun și green screen. O să-mi pun efectiv, dar... Eu scriu un... cum se numește, un arici. Poate îmi iau ceva de la Nocivane, că... Nu sunt câine, nu sunt... Sunt arici, na, n-am mai fost... Ce atât? Zici că eu am făcut ideea asta. Acum nu poate vreau să fiu aici, să mi se vadă fața ca aici. Asta este să mă mâncare, pentru că eu pot face cum vreau. Atâta, dar spuneți că o comică nu văd. Nu, tot. Poate vreau de aici. Uite.
Deci am luat de 2 ori. Un zbor acum, frate, și de ăsta. Ia, zbor. Zbor. Și avea și nu zice, crede că am făcut rău. Și zice că l-am strâns eu, dar n-ar fi atât de tâmpila că mai este foarte greu să strângem în asta. În ea. M-am mulțumit și al doilea și pentru că nu există ceva sex sau alte acolo. Și frate, mai aveam nevoie de 2 sau maxim mai aveam nevoie de 2 și m-am blocat la un nivel. Și gândiți-vă că m-am dus la ultimul care mai era și l-am făcut și mai trebuia un diamant. Și m-am enervat și am șters jocul. Adică atât de prost să fiu că într-o zi reușeam și mă făceam super slab. 7 de act 3. Voi să încerci acest act. În actul ăsta o să vă arăt boss-ul final, care m-am chinuit programat la el. Ceva care o să vă arăt o șmecherie. Și dacă m-am întrebat jocul ăsta merge și fără net, pentru că am rămas surprins, efectiv, că merge fără net. Pentru că am văzut că categoria Sonic îți cam trebuie net. Și aveți grijă la practicul ăsta, cam trebuie net și undeva, nu știu, vrei să mergi în pădure și știți că acolo nu trage cineva la Wi-Fi sau internet. Cartela ta nu o să trage în pădure, o să trage internet. Deci în prima mă pot face super cool. Nu mai fac școala. Minecraft. Școala în Minecraft nu mai fac. Pentru că e prea costisitor și Minecraft-ul ăla merge foarte slab. Da, invincibilitate cu invincibilitate, nu văd. Nu știu, frate, cred că dacă mai pun eu musca, aia se evaporă. Mamă, pantofie. Și am și întrebat acum. Da. Sunt invincibil și am și moral. Aici e posibil să mor. Să încep de la capăt. Să știți că voi aveți mai multe vieți. Nu aveți. Aveți 200, dacă o să vă arăt, o să aveți 277 de vieți. Mamma mia, pizzeria, FNAF. Dacă vreți să ne jucăm și pizzeria FNAF. Să știți că mă uit la unii care au făcut aceeași idee și îmi place. Mai ales face tutoriale cum să descarci anumite Sonic-uri. Asta l-am făcut eu din... Uite, vă arăt ultimul boss. Nu vă pun nimic călbat și pe asta trecem la următorul Sonic. Vreau să fac un top. Acum nu știu, o să apară mâine, mâine, un top de jocuri Sonic. Nu știu, de la cel mai multe Sonic-uri care merg fără net. Și vă arăt și cum să le descărcați. O să mă duc la ultimul boss, fiind ăsta. Aici aveți 7, da. Am zis într-un videoclip că Sonic are nevoie de acele 7 emeralde, scuzați-mă. Bă, și eu credeam că are nevoie de cele 16. Dar ar veni 8 cu cristalul ăla mare, care gigant emerald, care protejează, nu Sonic, Knuckles. O știți. Pam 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 pararam pararam pam pam pararam. Hehe. You're too slow, Eggman. You're too slow. Cum zice Sonic. Hai, it's too easy, bro. It's too easy. Nu la ăsta, mai e unul. Efectiv, care e foarte enervant. Nu știu, nu e ăsta.
Nu mai râde! Cum am făcut, frate? Hai că da, frate. Na! L-am bătut atât de repede, eu stăteam acolo, că voia să facă un atac special, care se învârtea peste tot prin hartă și... Dacă zicem că stăteam aici în meniură. O să deschide și zice, uite, să deschis, ăsta-i bossul care e enervant. Pentru că, uite, mergem repede, aici, stăm aici, nu se mai moare. Uite, mereu stați aici stați, pentru că este cel mai bun loc. Chiar când zice el acolo, voi stați aici, nu vă ta. O să vă ajută, uite cum m-a ajutat pe mine, m-am ferit de un atac. Că el ăsta nu vă vă duce în mijloc, asta vedeți, să vine pe și pe mână. V-am zis că e enervant, mai zis că filmez. Și mă gândesc să când filmez să am mai puține FPS-uri sau să fiu atât de stresat că filmez. Și m-a întâmplat. Să fiu atât de stresat că filmez, încât să nu mă concentrez la lucruri, dar să vorbesc cu voi, să vă repet până când îți place damage. Hop! Și are nevoie de 4 hit-uri ca să mă dau. Nu pot să duce oriunde. Nu vă lăsați pe călbezi, mă. Uite asta. Își zic, bă, că ești mort. Nu sunt mort. Dar încă pe... Uite că îmi face așa un... Nu mă încă din nou. Și uite, așa aici. Este unde mișcarea lui Eggman. Come get Eggman. O să vină de aici. Ok. Nu! O să sar peste partea asta și o să revin cu al doilea Sonic. Stați puțin, vă întrebați de ce nu mă fac Super Sonic. Aha, pot eu cu 6 din astea. Pot eu cu 6 din astea, că m-aș fi făcut. Dacă cât ar fi durat, că trebuie 5 legi. Și nici dacă stai până la final, fără să-ți iei damage, nu faci foarte puține. Îți mai trebuie încă 20 ca să zic așa un număr. Și am revenit cu al doilea Sonic. O să fie fain asta. O să vă las un link în descriere spre un canal care l-am luat și eu. Ăsta e full jocul. Mai este încă o parte care nu e full. Deci să nu încercați celelalte părți. Că nu e full. Ăsta e beta. L-am terminat. Dacă vă uitați aici. Aici la continuu trebuie să scrie beta full. Asta e un beta. Și e fain. Beta-ul ăsta. Și-au zis că o să se lanseze cândva și o să ne... Ăla nu... Să aveți încredere în el. De acolo am luat mai multe jocuri. Nu chiar și jocul ăla. Uite. Se întâmplă să nu... Uite, eu joc fără net. Joc fără net. Și de asta... Nu jucați cu mine, numai dacă aveți un telefon foarte bun, pentru că... Și o să... Uite, voi... Mamă, uite, așa o să fac asta. Uite, voi o să ziceți, bă, dar... Uite, când fac desul ăsta, uite, abia se duce. Uite, faceți așa. Dacă se duce tare. Tot ce grafică are și are și ora, adică e 12:40. Și eu așa pe minutele. Să știți că, uite aici, pe asta vă schimbați în Knuckles. Uite, fiecare are o putere, Knuckles aruncă, cu tremură tot ce a mâncat Knuckles sandwich-ul. Ia uite, aruncă bombe. Imită cu ciocanul, Sonic, uite, când sare buff, Tails face așa, Knuckles, dacă știți că zboară, exact ca Tails.
și vă întrebați ea ce știe să facă, uite. Apăsați jos și cu superul o spăriți. Uite, acolo era o viață. Să aveți grijă, uite. Vedeți? Să vă păziți mereu, uite, noroc de viața aia. Să vă păziți mereu spatele. Nu că se întrebe nimica. Pentru că orice în jocul ăsta îl vedem. Fie că de la o muscă sau de la o furnică, frate, dacă te atinge pe fărnică, să gata. Zice, am, da. Zice că gata, frate, nu mai am viață. Nu se iau direct pentru a se dau pe el. Se le adun direct și gata, ce? Că mai trebuie unul, uite. Când stai într-o parte, nu te recuperează pe toate. Așa-i frate, îi place spamă. Se dă pe toate dacă reușești să le iei la timp. Într-un joc. Cât de prost sunt într-un joc. Ți le dădea pe toate, puteai să le iei, chiar dacă aveai chestia de puteai să le iei, dar... nu se dădea pe toate, cum ar fi în Sonic 1, Sonic 2. What? Abia acum am văzut că era un 10. 10 euro. Buuu! Asta are câteva secrete. Asta este un secret. Asta e bun. Să știți că era unul care era beta-alpha. Alpha? Stai bă. Beta-alpha. Nu erau prea multe. Bă, ori era beta, ori era alpha. Eu zic că era beta-alpha sau alpha-beta. Jocul în care era învățare și era un nivel care aveai prea puțin timp ca să ajungi într-o etapă. Da. Atunci era făcut mai bun, mai bine. Acolo, chiar dacă aveți și viteză, aveți tot bine. Caractere, știți mă mâncare, toate caracterele voastre, Tails, Knuckles, Sonic, toate multe scrise, nu? Bă, dacă ați să iau, mi-ar plăcea Tails, pentru că acum o să vă spun eu. Sonic a primit ca fără Tails, pentru că Tails îl ajută de multe ori. Adică, frate, ok, Sonic îi place, hai că îi place, sunt gay. Sonic ține la Tails, dar vă zic toată povestea lui Tails, poate greșesc. El era un animăluț care o scăpa de acolo, știi, din pușca lui Eggman și l-a văzut pe Sonic. Eu nu știu ce pe el. Și acum sunt două chestii. Ori a crescut el, ori l-a crescut Sonic, pentru că de atunci am văzut că îl lua. Era un Sonic foarte vechi. O să vă mai arăt un secret, da. Unde am 2 vieți, habar n-am. Mă joc mult. Bă, ce mă atinge acolo? Mă atinge aerul. Avem și spinele, n-ar trebui să-mi iau damage. Uite, aici sărim. Mereu să-l aveți pe Tails, pentru că Tails poate zbura repede. Să știți că nu. E un glitch. Să știți asta. Să nu faceți niciodată cum am făcut. Există o opțiune care nu o să vă placă. Să-i dea superul. Ok, obosit. Ori să dați exit! Vreau să fac cu casen. Uite, actul 1. Uite, scrie cu actul 1, ora 1000. Și mai e o muzică. Sper să nu-mi iau copyright. Copyright, bro. Cred că ce-am făcut mai bine. Sper să nu-mi iau copyright. Nu mai ascultați melodia.
they call me Knuckles. Unlike Knuckles, don't chuckle. I'd rather flex my knuckles, hard as knuckles. It ain't hard to chuckle. I break them down whether they knuckle to them knuckles. Unlike Knuckles, I'm independent since my first chuckle. First knuckles, still the knuckles, then no knuckle chuckle. Born on an island in the knuckles. The knuckles. Gata cu Knuckles, că poate vă nebunesc. Și că mă tot cu acest episod. Ne vedem pe data viitoare. Să știți că e beta, să nu mă jurați în comentarii că nu-i tot. E beta, v-am zis, omul ăla încă... Să știți că oamenii ăștia lucrează pentru Android și abia a lansat jocul. Deci să știți asta. Și eu am fost Stickman Gaming și ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!